Bună ziua, eu sunt Zero și astăzi vom juca un nou match de Hunger Game. Cum ziceam, am descoperit weekendul ăsta un server și ne vom putea juca. Mai de capul meu, ce naibii are. Ok, hai, stați un pic. Survival Game. Deci noi trebuie să așteptăm aici când naibii. Până se loghează 24 de player. Avem de stat. Deci eu o să încep să filmez în unele zile, în luni, marți. Nu, și marți, hai bine. Luni, marți, joi și vineri. În afară de miercuri, că miercuri n-am disponibil telefon. Astăzi vom filma. Haide! Mă plictisesc. Bă, stă ce are, bă, ce ați mâncat? Uite mine, bă, dar nu ne, bă, 11, 12, 13. Mă, nu, gati-vă, 14. Scuți. Și... Așa. Ce? Haideți. Bă, mă loghez fără voi. Stați. 22! Oh! O ieșit tu? Bă, 24, gata, hai că începem. In 1, 2, 3, 4, 3, 2, 1, start! Start pe chesturi! Nu! Bă, lăsați-mi și mie ceva, bă! What the fuck? Bă, frate, omule de piatră! Deci, cum ziceam, nu sunt foarte bun la hunger, dar merită. Bă, deja nu dat mâncare, bă. E pantaloni, șosețele. Trebuie să am grijă. Un topor, o armă, ceva. Da, poate îi lovesc cu merele. Da, deci măcar avem apărare. Stai să bun șosete. Ok, haideți. Hai de capul meu, jucăm. Chest. Bă, se omoară ăștia între ei, bă. Chest. Ai de mine, urăsc că am lag. Am lag, oameni buni. Bă, uite o cameră, ce frumos. Chest. Nu spun, bă, dar au trecut ăștia pe aici, ăștia șorditori, bă. Deci, uite-l, șosețele, vreau șosete. Mori! Ai, fuck you. Ai de capul meu care o dat. Care a fost prostul, bă, tu vii aici, bă. Bă, tu ai curaj, bă, tu ai tupeu, bă. Ai de capul meu care dă, bă. Bă, să lovi cu arcul, bă. Ai de capul meu, nu știu să mă joc. Ai de capul meu, tu, când n-ai armură. Așa, te lovește. Ai de capul meu, care dracui? Mă bag la... Bă! Omul invizibil, bă! M-a ascund pe zid. Oh! Bă! Frate! Mă cac pe ei mai un pic. Deci, atât au fost și cu acest episod. Nu uitați să vă abonați, să dați like și ne vedem data viitoare.